Semnificațiile colindatului se pierd departe în negura vremii. Colindul simbolizează moartea vechiului an și nașterea celui nou. Dincolo de semnificația religioasă, colindele pot fi considerate cu ușurință drept rituri străvechi ce amintesc de un cult al fertilității, dar și rituri de pregătire a feciorilor pentru viitoarea viață de familie. Colinda a dobândit o destinație precisă ca formă de magie benefică, ea marcând rodnicia câmpurilor, sporul animalelor domestice, creșterea copiilor, împlinirea prin căsătorie a tinerilor, pacea și tihna bătrânilor, influențarea în sens pozitiv a vieții oamenilor și a naturii. În zona Moinești se practică cele mai frumoase obiceiuri populare care au încântat localnicii an de an. Plugul, irozii, mascații, jocul ursului sau jocul caprei. Spectaculoase sunt jocurile cu măști, cel mai interesant și inedit fiind jocul ursului. La originea acestui obicei stă lupta ancestrală dintre om și fiarele naturii. Formele tradiționale, datinile și obiceiurile, comori ce nu trebuie uitate sau părăsite, sunt prezentate în fiecare an între Crăciun și Anul Nou, la festivalul Anii Vechi și Anii Noi, care perpetuează tradițiile ancestrale ale locului. Se pare că meșteșugarii populari moștenesc prin ADN-ul lor din generație în generație un cumul de cunoștințe la nivelul subconștientului, care le oferă priceperea realizării unor astfel de lucruri ce amintesc de începuturile civilizației noastre. Trebuie să înțelegem, în cele din urmă, că oamenii acestor locuri au rezistat și datorită acestei zestre ancestrale, dusă mai departe din tată în fiu, din mamă în fiică, de meșteri populari care, fără prea multă carte, au știut totuși ce sunt și care sunt valorile sacre, adevărate, așa cum le-au simțit, le-au transmis mai departe de la o generație la alta. În fiecare toamnă, în luna octombrie, Moineștiul își invită meșterii populari moineșteni să își expună creațiile lor măestrite, făcute cu îndemânare în cadrul expoziției sub genericul Mâini de Aur. Avem aici, la Moinești, libertatea gândului, libertatea alegerii și beneficiile sale, libertatea unei educații după propriile aspirații. Beneficiind și de alte forme de libertate, venind cu alte argumente, artiștii locului din țară și din străinătate, preocupați de artele vizuale, au avut prilejul de a se adresa iubitorilor valorilor culturale prin expoziția anuală de artă fotografică și video, ancestral și actual, pe plaiurile Moineștiului. Expoziție care își propune prezentarea unui ansamblu de imagini și colaje fotografice reprezentative pentru specificul local. Se conservă astfel, în mai multe aspecte, un univers mental și un anume fel de a interpreta realitatea, demonstrând continuarea moștenirii unor tradiții pe aceste meleaguri. Toți cei care iubesc voia bună, lumea fantastică a erozilor, a urșilor, a măștelor populare, sunt invitați să viziteze municipiul Moinești pentru a descoperi festivalul datinilor și colindelor, Anii Vechi și Anii Noi, o punte între datinile străvechi și sărbătorile magice ale Crăciunului. Un eveniment unde talentul, maestria și imaginația se adună cu bucurie, dând naștere unor spectacole pe care nu trebuie să le pierdeți. Moineștiul este o frumoasă localitate turistică amplasată într-o zonă cu bogate resurse naturale, ape minerale, petrol, păduri și pășuni, așa cum însuși marele cărturar Dimitrie Cantemir ne mărturisește în cartea sa Descriptio Moldavie. Împrejurimile orașului vin și ele să întregească acest plai carpatic, cu dealuri semețe, păduri de conifere și foioase, păduri de pini. Toate stau mărturie în fața vizitatorului, parcă mândre de poveștile lor seculare și pline de mister. Parcul Pădurea de Pini este o plantație de pin negru realizată de Societatea Steaua Română, Societatea Petrolieră, în anul 1930. De atunci și până astăzi, Pădurea de Pini a reprezentat pentru moineșteni locul de petrecere a timpului liber în weekend și în zilele libere. De pe înălțimea maestoasă a dealului Osoiu, Pădurea de Pini domină municipiul Moinești și arealul din împrejur, de pe Valea Tazlăului Sărat, până departe către localitățile învecinate, Măgirești, Ardeoani, Poduri și chiar dincolo de deal, Asău și Comănești.
Grație izvoarelor de ape minerale existente în Parcul Băi, în monitorul oficial din anul 1934, Moineștiul a fost declarat stațiune balneoclimaterică. Primăria Moinești a preluat prin contract de la Societatea Română pentru Industrie și Comerț cu Petrolul terenul cu izvoare minerale din Parcul Băi. S-a împrejmuit parcul, s-au făcut plantări de arbori și s-au construit 10 cabine pentru băi. Într-un fel sau în altul, frumusețea acestor locuri, fără îndoială, o veți desluși privind cu atenție imaginile ce urmează. În municipiul Moinești, parcurile și zonele verzi sunt prezente din abundență. Încercăm să punem în valoare aceste bogății ale naturii, aceste daruri pe care ni le-a oferit zona în care municipiul nostru este amplasat. Vorbim aici de Pădurea cu Pini, vorbim de Parcul Central, vorbim de Parcul Lucăcești, de Parcul Tei și, nu în ultimul rând, aici, în această zonă frumoasă de câteva hectare de spațiu verde, Parcul Băi cu izvoare minerale al municipiului Moinești. Acest parc a fost reabilitat recent în cadrul programului operațional regional, Axa 1 Poli Urbani de Dezvoltare, o investiție de aproximativ 700.000 de euro. S-au refăcut în totalitate aleile, structuri, locuri de joacă, căi de acces, foișoare și vom continua să punem în valoare și izvoarele minerale prezente din abundență în acest parc. A dispune într-o zonă centrală de un parc natural nepoluat, care pe lângă potențialul turistic imens să mai includă și izvoare de ape minerale, reprezintă o adevărată bogăție. De peste 140 de ani, pe la anii 1870, au fost primele săpături pentru punerea în valoare a izvoarelor sulfuroase, puturoase, așa cum erau denumite la acea vreme în municipiul Moinești. Apa acestor izvoare era cărată cu vedrele și dusă în baia publică, unde la cazanele mari amplasate acolo cu lemne încălzite erau băile de cură. După alte decenii, în anul 1934, Comuna Urbană Moinești a fost recunoscută ca stațiune balneară. În această perioadă s-a bucurat de vizita și a oferit cu generozitate, cură și tratament unor mari personalități ale României. La începutul secolului 20, pictorul Ștefan Lucian a poposit aici pentru a se trata și ne bucurăm să avem astăzi în Galeria Națională tablouri cu peisajele minunate din zona Moinești. Astăzi, datorită amenajărilor efectuate în această perioadă, încercăm să-i redăm acestui parc strălucirea de odinioară, cu farmecul vieții petrecute de moineșteni și de vizitatori, pe lângă foișorul și fanfara care va cânta în parc, și nu în ultimul rând de a pune în valoare izvoarele minerale. Am demarat procedura de concesionare a acestei bogății și de a reface analizele fizico-chimice pentru a putea să oferim cură și tratament celor interesați. Municipiul Moinești, tărâm unde parfumul seducător al naturii se îngemânează cu încărcătura spirituală a locului, cu ecourile istoriei generos risipite în mirabile vestigii arheologice. Descoperă apele minerale, parcurile care sunt oaze de verdeață, lăcașele de cult unde credința luminează fețele și sufletele oamenilor. Dacă ești un admirator al frumosului, bucură-ți privirea. Dacă ești un creator, implică-te. Trecutul își are prețul lui, de care nu trebuie să ne atingem decât cu respect și recunoștință. E bine să fii un peregrin al vieții și al adevărului.
Oricât de repede trec ani, oricât de obosit ai fi, la această plăcere a cunoașterii, a participării, nu ai renunțat niciodată. Aspirația către sublim, către divinitatea ființei umane, ca parte din sensul evoluției sale, ca sursă de echilibru, a creat în aceste locuri simboluri ale aspirației și spiritualității creștinismului. Bisericile. Bisericile, prin valoarea lor istorică, ca lăcașuri de închinare, constituie adevărate comori de artă românească și reprezintă mărturii străvechi ale unei înalte evlavii ortodoxe.